Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt bucuroasă să vă am alături la o nouă lectură, de data aceasta pentru ultima perioadă a lunii august, mai precis perioada cuprinsă între 24-31 august inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și pentru cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez și vouă bun venit și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care mă susțineți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și, desigur, fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Și, desigur, dragii mei dragi, suntem la sfârșitul lui august, o lună, din punctul meu de vedere, foarte importantă. Am avut deja un eveniment important pe 12 august cu acea eclipsă totală de soare, care nu a venit singură, vă spun din proprie experiență, cel puțin pentru mine și cu siguranță pentru mulți dintre voi, a venit așa în forță, iar acum încheiem această lună, august, cu o eclipsă parțială de lună în Pești. Ce înseamnă asta pentru voi? La voi, dragilor, voi sunteți un semn fix, la fel ca și Zodia Leu, unde a avut loc această eclipsă totală de soare de pe 12 august. Așa că aș vedea acest final de august ca pe o perioadă în care schimbările începute în jurul eclipsei de soare încep să se contureze mult mai clar și mai ales pe partea de relații și pe felul în care voi vă poziționați față de ceilalți. Această eclipsă de lună din Pești va adăuga așa o temă legată poate de siguranța voastră, de banii voștri, de ceea ce voi considerați cu adevărat că este valoros pentru voi. Așa că acest final de august poate să vină cu continuarea acestei schimbări care a început odată cu eclipsa din Leu, în care ori anumite relații, anumiți oameni importanți pot căpăta o altă formă. Iar cumva în paralel se pot schimba și felul în care voi vă construiți propria voastră siguranță, propria voastră stabilitate. Așa că această eclipsă de lună poate să vă aducă o regândire față de ceilalți sau față de ce lucruri vă oferă cu adevărat siguranță și pentru voi. Și haideți să vedem. Asta am văzut din punct de vedere astrologic, dar haideți să vedem și care este energia generală pentru dragii mei din Vărsător în perioada 24-31 august. Și avem o eclipsă de lună în Gemeni. De data aceasta ne vorbește de negocieri. Nu știu dacă numerele 2, 7, 9 sau 27 vă spun ceva. Ce pot eu să vă spun cu această eclipsă de lună în Gemeni este că pentru voi apare o nouă direcție. Este ceva, se deschide ceva în fața voastră în această ultimă perioadă de august. O să fie foarte important, în primul rând, comunicarea, dialogul, învățarea, adaptarea vor fi factori importanți care vă pot deschide uși. Așa că este un moment ca voi să vă îmbunătățiți felul în care comunicați, cum vă susțineți ideile, cum vă relaționați cu ceilalți, pentru că știți cum e, o exprimare mai clară poate schimba foarte multe în favoarea voastră. Pe de altă parte, voi, la fel ca și Zodia Leu, Scorpion și Taur, sunteți zodii fixe. Ce înseamnă asta? E greu cu voi, la fel ca și cu celelalte zodii, să îi scoți din zona lor de confort, cu ceea ce deja s-au obișnuit. Îmi cer scuze. E foarte greu și atunci această
schimbare, această ieșire din zona voastră de confort, e posibil să o resimțiți un pic mai, să vă vină așa să vă cam retrageți. Dar tocmai aceste provocări prin care ați trecut și încă probabil o să mai treceți, astea vă ajută să evoluați. Astea vă ajută să descoperiți că sunteți capabili. Poate că unii dintre voi, nu știu, în această perioadă începeți un curs poate de comunicare, de negociere, de scriere, de vorbit în public sau chiar învățați, nu știu, o limbă străină. Pentru că astea vă pot ajuta să vă deschidă noi porți. Asta nu înseamnă că trebuie să le știți voi pe toate. Dar dacă situația o cere și vedeți că cumva vă este destul de greu, totuși apelați la persoane cu experiență, apelați la specialiști care chiar vă pot ghida și vă pot îndruma, să spunem așa, în direcția potrivită. Nu știu, mai ales dacă aveți un proiect, un contract, o călătorie, un plan care vedeți voi că are niște întârzieri. Încercați să priviți cumva această perioadă ca pe o șansă de a corecta de anumite detalii, de a construi ceva mai solid. E posibil să apară și o călătorie scurtă, să schimbați un pic mediul, să schimbați modul în care, cum să spun eu, contactați, faceți legătura cu oameni noi. Posibil să apară, nu știu, interesul către alte culturi, alte obiceiuri. Vă puteți lărgi orizonturile și chiar puteți să aveți idei chiar foarte bune. Pe de altă parte, știți cum e, că nu e pădure fără uscături. Dacă apar neînțelegeri, nu orice neînțelegere merită transformată într-o ceartă, într-un conflict. Pentru că uneori e mai înțelept să explici, să negociezi sau pur și simplu să mergi mai departe decât să, de la o simplă neînțelegere, să ajungi la un taifun. Așa că, în această perioadă, așa ca și concluzie, este bine să mergeți mai departe, să evitați graba, să evitați certurile, să evitați scurtăturile, pentru că dorința asta de a rezolva lucrurile prea repede poate să vă ducă la greșeli, la neînțelegeri sau chiar pierderi. Sau chiar pierderea credibilității voastre. Mare atenție! Așa că faceți lucrurile bine, chiar dacă vă ia un pic mai mult timp. Bun, haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător în perioada 24-31 august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem magicianul. Aici avem gemeni, aici avem gemenul. 7 de spade, un 9 de monede, un 6 de cupe și surpriza perioadei. Să vedem. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Vărsător, magicianul. Clarificăm 7 de spade. Clarificăm 9 de monede. Clarificăm 6 de cupe. Clarificăm surpriza perioadei. Bun. Haideți să vedem că a căzut ceva aici. 6 de bâte, soarele. Așa că zodia Leu vă spune ceva. Dragilor, din ce văd eu aici, mie mi-apare un succes. O alegere pe care voi ați făcut-o și care se pare că a fost una chiar foarte inspirată. Pentru că v-a adus, a arătat în primul rând capacitatea voastră de a construi ceva singurei. Voi ați ajuns la un nivel de stabilitate, la un nivel de competență
în care în sfârșit ați putut să culegeți rezultatele muncii voastre și chiar să fiți apreciați pentru ceea ce voi faceți. Poate ați reușit să obțineți, nu știu, ați avut cu acest doi de spade, aș spune că a fost o situație în care voi chiar a trebuit să luați o decizie. Dar lucrurile parcă le-ați tot amânat, le-ați tot evitat, poate că nu ați știut voi cum, dacă să schimbați locul de muncă, sau poate au existat chiar două opțiuni profesionale, sau poate ați amânat o discuție importantă, ați încercat oarecum așa să păstrați, să zicem, un echilibru temporar, dar care desigur n-a durat la nesfârșit. Și alegerea pe care voi ați făcut-o a dus la acest nou de monede, așa cum am mai spus, în care chiar v-a adus o anumită satisfacție și chiar o anumită autonomie, de ce nu? O anumită prosperitate pentru care se pare că chiar v-ați bucurat, v-a adus optimism, v-a dat încredere în voi cu soarele aici. A fost munca voastră, parcă a început să aducă rezultate clare, da? S-a finalizat ceva cu succes, că a fost un proiect important, că ați primit o recunoaștere, că ați primit un post mai bun, că ați primit poate o laudă, o promovare, da? Sau o recomandare bună. Cert este că pe voi vouă v-a dat o stare extraordinar de bună. Avem aici un succes foarte bun, un 6 de bâte, care îmi vorbește de asemenea de recunoaștere pentru munca depusă, de asemenea vorbește de promovare, de aprecierea celor din jur, a șefilor, a colegilor. E o energie foarte pozitivă, să știți, care va motiva să continuați, să vă dezvoltați pe mai departe proiectele pe care voi le aveți. Toate acestea duc la magicianul. Poate că unii dintre voi vă gândiți deja, nu știu, să începeți propria voastră afacere, propria voastră firmă sau să începeți o colaborare în care spui, domne, am diplomă de cutare, știu să o fac pe aia, știu să o fac pe ailaltă sau pur și simplu vă folosiți abilitățile voastre pentru a începe un proiect propriu, a vă deschide un mic business, a face poate servicii de consultanță sau dacă nu știu, vă transformați ideile în rezultate practice. Unii dintre voi chiar, nu știu, puteți să vă băgați pe partea asta organizării de evenimente, să creați poate un produs, un serviciu, vă puteți folosi, de ce nu, rețeaua voastră de cunoștințe pentru a avansa poate în carieră sau pentru a avea o colaborare care pentru voi este importantă. Pe partea bănuților, aici avem un as de bâte care duce la un 7 de spade. Aici, dragilor, e posibil să vorbim de un posibil venit. Dragii mei, pe de altă parte, asul ăsta de bâte îmi poate vorbi de o idee nouă pe care voi ați avut inițiativa, ați vrut să o puneți în practică și poate chiar ați spus-o, sau v-ați gândit la ea, pe ideea, dom'le, aș putea să fac asta, să investesc aici și să câștig din ea. Totuși, 7 de spade parcă îmi spune altceva. Ori că lucrurile nu sunt încă suficient de clare și că trebuie să existe strategie și discreție. Da? Nu vă apucați să dați așa cu sunați din trompete, ia uite ce vreau eu să fac. Asta ar fi una. Pentru că voi clar ați avut o idee sau v-a apărut o ofertă financiară nouă. Dar voi ori trebuie să găsiți o strategie foarte bună pentru a o transforma în ceva concret, sau poate exista o situație în care nu este bine să spui tuturor ce intenționezi tu să faci. Pentru că în această situație legată de bani, 7 de spade, să știți că nu totdeauna este hai că mă fură, hai că vin hoții peste mine. Da? Eu de multe ori am obosit să explic lucrul ăsta. Nu există cărți rele și cărți bune. Să știți că poate să fac o mică paranteză aici. Poate să existe o carte care aparent are o energie super bună, dar dacă este într-o anumită conjunctură, o să vedeți că nu e atât de bună.
Deci contează foarte mult contextul și cum sunt ele așezate. În situația de față, revenind, deci tinde mai mult, dom'le, fă-o strategic, fă-o discret, pentru că putem vorbi și de o decizie, de a ieși dintr-o situație financiară care nu mai funcționează, dar găsind o soluție alternativă cumva. Așa că, ca să nu spuneți acum, haideți, doamnă, că știm noi că am mai avut și personaje care m-au făcut proastă în față și mi-au spus, nu e adevărat că știu eu ce înseamnă ăla. În varianta, să spunem, mai puțin favorabilă, poate indica într-adevăr o ofertă care sună bine la început, dar care poate ascunde niște detalii și aici trebuie cumva verificat totul foarte atent. Nu aș spune automat, domne, cineva te înșală financiar sau vai ce ai să pierzi banii, pentru că ar fi, nu-mi place să fiu atât de categorică și atât de prea generalistă. Da? Deci în cel mai rău caz poate să fie ofertă și în cazul în care voi vă regăsiți cu această variantă, atunci fiți atenți pentru că sunt anumite lucruri care e posibil să nu vi se spună și analizați mult mai bine situația. Dar, în principal, ce văd eu aici, este ceva care, într-adevăr, voi ar trebui să lucrați mult mai strategic, mult mai în liniște, fără să faceți mult zgomot, pentru ca lucrurile să vă iasă. Tatăl meu, Dumnezeu să-l ierte, să-l odihnească, întotdeauna ne spunea și când eram mici, tată, ce faceți voi în casă nu trebuie să știe nici vântul, nici pământul. Și să știți că se verifică. Vă spun eu din proprie experiență. Mergem mai departe. Cei care sunteți într-o relație, avem un nou de monede care pleacă de la pusnicul. A existat o distanțare, să spunem, pentru cei care sunteți într-o relație. De ce? Pentru că la voi nu merge ideea asta, trebuie să te țin cu forța. Dacă nu stai lângă mine, nu știu ce se întâmplă. Nu există. Voi aveți nevoie de libertatea voastră, de independența voastră. Sau cel puțin să nu vă simțiți încorsetați, în permanență. Eu chiar am o nepoată vărsătoare și dacă se uită o salut pe această cale, care e cea mai pură vărsătoare care am întâlnit-o. Cei care sunteți într-o relație, revenind, avem pusnicul. Dragii mei dragi, voi ați petrecut ceva timp analizând relația în sine. Ați încercat poate să vă înțelegeți partenerul. Poate chiar ați avut discuții profunde. Poate chiar ați aruncat așa o privire atentă în cuplul vostru înainte poate să luați o decizie majoră. Poate că voi oferiți spațiu partenerului, poate că îi respectați nevoia nevoia asta de a nu se simți foarte prins. Dar probabil că voi nu beneficiați de același tratament. Ați avut nevoie de un timp de gândire. Nu știu dacă zodia Fecioară vă spune ceva, poate și voi aveți lună Venus sau ascendentul în Fecioară. Cert este că 9 de monede îmi spune că simțiți nevoia ca fiecare să aibă propriul său spațiu, să existe respect reciproc, să existe maturitate, să existe sentimente, de ce nu? Dar relația voastră nu trebuie să fie bazată pe dependența unul de celălalt. Cred că e o concluzie la care voi ați ajuns, cei care vă regăsiți desigur cu aceste mesaje. Ca și cum mai spune, domne, eu pot să dau orice, dar nu-mi lua libertatea. Nu-mi lua acele lucruri mici pe care, nu știu, poate aveți un hobby. Dau un exemplu cel mai simplu. Da? Soțul are un hobby, îi place pescuitul.
Și vine soția și iar te duci la pește, iar nu stai lângă mine. Iar... Aia înseamnă de fapt o îngrădire a unui hobby, a unei libertăți mici, o plăcere. Am dat exemplul ăsta, asta nu înseamnă că neapărat asta se întâmplă, că mai am și urmăritori care o ia motamo așa. Am dat un exemplu. Deci fiecare are nevoie de spațiul său și mai ales după perioada asta de gândire, pentru cei care sunteți într-o relație, posibil cum bine vedem să aveți și o negociere. Uite, dragă, cum stă situația, uite, dragul meu, draga mea, eu am nevoie de, eu te iubesc, uite, vreau să mergem înainte, că am stat, uite, m-am gândit bine, dar vreau să am spațiul meu, dacă eu vreau azi să citesc, pentru că îmi place să citesc, sau îmi place să, nu știu, să mă joc, sau, nu știu, habar n-am. Am nevoie de timpul meu, de spațiul meu. Ceva de genul ăsta. Și depinde de fiecare. Pentru că voi nu sunteți, deci voi vă păstrați această independență, voi nu renunțați la ea. Și voi sunteți, se pare, cu totul de acord și probabil că o să spuneți acest lucru și îl gândiți acest lucru. Domne, fiecare trebuie să aibă propriul său spațiu. Atâta timp cât ne respectăm, atâta timp cât judecăm și vedem lucrurile matur, relația poate să meargă mai departe. Dar o relație nu poate fi bazată pe dependența unul de celălalt și în permanență acolo sufocându-se unul pe celălalt. Cei care sunteți singurei, avem un 6 de cupe, revine ceva din trecut, ceva ce și revine de departe, să știți. Revine de departe. Avem un 3 de cupe, avem lumea, o reîntâlnire în primă fază. Ar putea să fie și un soi de nostalgie, dar eu tind să cred că este ceva din trecutul vostru, dintr-o relație din trecut și trecutul îndepărtat, mare atenție, nu foarte recent. 3 de cupe îmi spune că e posibil ca la un eveniment, într-un grup de prieteni, într-un context, să zicem așa, destul de vesel, dar care s-a întâmplat undeva la drum lung, că e în străinătate, că e la drum lung față de unde sunteți voi. Aici apare trecutul vostru. Eu spune că voi aveați o compatibilitate cu această persoană. Nici nu știu de ce s-a întâmplat, care ar fi fost motivația. Dar mie mi-arată că aici a existat o compatibilitate. S-a terminat într-adevăr ceva, dar sau poate e momentul acum să lămuriți ceea ce n-a fost lămurit. Toate astea duc la acest 6 de cupe, care îmi spune că apare această șansă de reconectare cu o persoană din trecutul vostru. Nu știu, să aveți o întâlnire care să vă trezească emoții, nostalgii, foști parteneri sau poate chiar prieteni vechi, de ce nu până la urmă. Cert este că este o persoană sau poate mai multe care vă aduc un anumit confort emoțional. Dar, și cel mai important, vă duc în acel moment de reflexie, de vindecare a unei relații din trecut, în care poate ceva a rămas nespus și acum aveți posibilitatea să încheiați într-o lumină mai bună sau nu, să nu încheiați și chiar să porniți din nou. Depinde de voi, desigur. Surpriza săptămânii vine cu un 8 de spade. Cine o aduce un 4 de bâte, judecata. Ceva ce voi credeți că este stabil sau
sau ceva ce credeați că se stabilizase deja, că se rezolvase, totuși să știți că reapare și o să vă cam întoarcă pe dos. Poate să fie pe orice plan al vieții. Poate să fie chiar și pe acesta. Pentru că voi credeți că ceva s-a încheiat, ceva s-a rezolvat. Totuși, nu știu dacă e vorba de o casă, de o proprietate, de ce ar mai putea să fie, de un eveniment posibil. E o situație aici, e o situație care voi credeați că gata, s-a rezolvat, nu este rezolvată, va trebui să reevaluați sau pur și simplu apare o schimbare importantă care schimbă termenii, schimbă, nu mai e atât de sigură sau atât de stabilă pe cât ați fi crezut voi. Toate astea duc la optul ăsta de spade. Aici e cu dus și întors cu optul de spade. De ce? Pentru că începeți, probabil fără să vreți, să vă simțiți blocați, să vă simțiți limitați, dar nu trebuie văzut decât partea goală a paharului. De ce? Pentru că cheia acestei surprize este ca voi să vedeți clar situația și să încercați să ieșiți din acest blocaj, pentru că în mare parte e posibil ca rezolvarea să fie mult mai ușoară decât vă puteți voi imagina. E o perioadă în care optul ăsta de spade, ei mi spun și cartea atracției. De ce? Pentru că în momentul în care mental tu spui, vai, sunt nenorocit, nu mai pot să ies de aici, vai, da, ia uite, și începi să-ți faci tot felul de scenarii în cap, e posibil să nu aibă chiar așa mare legătură cu realitatea din teren. Realitatea din teren e posibil să fie chiar ușor de rezolvat față de ce îți poți imagina tu mental. Dar fără să vă dați seama, voi atrageți și mai multă energie negativă cu toate aceste gânduri. Deci cheia pentru această situație este tocmai aceasta. Încercați să vedeți clar situația, nu vă blocați, pentru că poate să fie și o carte de autoblocaj până la urmă mental, da? Pentru că apare teama, apare lipsa de perspectivă, apare o limitare, da? Poate că nu vedeți foarte clar soluțiile, stați până când vedeți lucrurile mult mai clar, da? Nu vă grăbiți. Din ce văd eu aici, e ceva aici care nu poate să fie o nimica toată, să nu fie nimic grav. Dar atâta timp cât voi nu aveți mintea limpede, e și foarte greu să vedeți soluțiile. Haideți să vedem și ce ne spune oracolul Yin și Yang pentru dragii mei din Vărsător. Perioada 24-31 august. Ce vine? Ce mesaj am pentru voi? Și 3. Avem decizii, distanță, deschidere, contemplare. Dragilor dragi, voi va trebui să luați niște decizii, să le gândiți foarte bine, pentru că va trebui să faceți o alegere între două persoane, două drumuri. Sau dacă rămâneți sau plecați. Atât de simplu. Pe de altă parte, avem distanța. Acest blocaj pe care îl vedem aici. O distanțare emoțională sau fizică care vă poate bloca. Dar fiți receptivi, fiți deschiși, nu vă pierdeți, cum să spun eu, nu vă pierdeți generozitatea voastră. În momentul în care tu ai dăruit, mai așteaptă-te să mai și primești ceva pozitiv în viață, nu? Ca și concluzie, dragilor, avem o alegere, o perioadă de retragere sau distanță și apoi o deschidere către ceea ce vine către
voi. Așa că, dragilor, este posibil să vă aflați în fața unei alegeri importante, să rămâneți pe drumul pe care sunteți sau să alegeți o direcție nouă. Nu vă grăbiți să luați decizii dacă voi simțiți că aveți nevoie de puțin timp, de puțin spațiu pentru a vedea lucrurile mult mai clar, pentru că de multe ori retragerea nu înseamnă neapărat că renunți, ci că îți dai voie să înțelegi ce îți dorești cu adevărat. Iar atunci când vei fi pregătită, deschide-te să primești ajutorul, șansa sau darul care vine către tine, care cu siguranță poate fi exact ceea ce tu aveai nevoie. Bun, dragilor, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.